În ultimele luni se înregistrează o creștere semnificativă a cazurilor de rujeolă în regiunea europeană, îndeosebi în țările vecine, România și Ucraina. Rujeola este o infecție virală contagioasă, care poate duce la complicații grave, precum infecția urechii, pneumonie, encefalită, orbire sau chiar deces. O persoană diagnosticată cu rujeolă poate să infecteze alte 18 dacă acestea nu sunt vaccinate. Cel mai des sunt afectați copiii. Tratament specific pentru rujeolă nu există, însă o putem preveni doar prin vaccinare. Vaccinul împotriva rujeolei, oreionului și rubeolei, ROR, este sigur și eficient, fiind imunizați deja peste 575 milioane copii din întreaga lume. În Republica Moldova, vaccinul ROR este administrat în 3 doze, la 12 luni, 6-7 ani și 15-16 ani. Adresați-vă medicului de familie și vaccinați copilul împotriva rujeolei.